Bună ziua! Numele meu este Ana și astăzi vă prezint un încărcător mobil cu acumulator pentru iPhone 4. Se numește Venus și este de la Nuntec. Acesta de asemenea poate fi folosit ca și o husă protectoare. Putem observa la el port USB pentru încărcare. În dreapta avem speakerul, în stânga microfon. Putem observa și fereastra pentru cameră. Buton de on-off. Și 4 LED-uri. Acesta ne arată acum că este încărcat. Bateria lui este de 2200 de mAh. Deci nu trebuie să vă faceți griji că veți rămâne fără baterie. Dacă vreți să vorbiți la telefon, ține aproximativ 16 ore. 2G, bineînțeles, și dacă folosiți 3G-ul, 8 ore. În momentul în care vreți să vă jucați, acesta ține 8 ore. Se poate încărca prin port USB conectat la calculator sau cu încărcătorul de iPhone. Acesta este disponibil în 4 culori: galben, negru, alb și roșu.